găsit! Bine ai venit pe platforma Adservio! Îți voi prezenta modulul pentru secretar, iar pentru a te familiariza cu numeroasele beneficii pe care le ai utilizând soluția noastră, vom parcurge împreună principalele module. În modulul secretariat, ai posibilitatea să cauți cu ușurință orice elev din școală, orice profesor și ai acces la toate catalogele. Ai posibilitatea să vizualizezi integral lista tuturor elevilor înscriși în școală și să vizualizezi datele personale. Totodată, vei avea acces la toate documentele școlare ale acestora: foaia matriculă, fișa elevului, și catalogul în format PDF. Vei putea înregistra transferurile elevilor, veniți, plecați sau transferurile de la o clasă la alta. În modulul Statistici, vei putea vizualiza și descărca rapoartele detaliate cu privire la distribuția mediilor, mediul de proveniență al elevilor, notele înregistrate pe interval de timp, interval orar sau clase și absențe. Lista tuturor profesorilor va fi afișată împreună cu un rezumat al activității lor. Comunicarea cu colegii profesori, elevii sau părinții se va realiza prin modulul Mesaje. Vei fi notificat pe platformă și pe adresa de e-mail atunci când vei primi un mesaj nou. În modulul Grupuri vei putea participa la consilii profesorale sau administrative. Acest modul are integrat și servicii de videoconferințe. Adservio îți pune la dispoziție și o serie de soluții educaționale, precum ateliere pentru dezvoltarea personală sau cursuri pentru educație financiară. Toate aceste aplicații le vei regăsi în modulul EduMarket.